zângâieri dulce mi-au lucit până ieri. Oare te pierdui pe acest pământ fără ca să-mi spui un cuvânt? Luna în zadar bate în ferești și mă-ntreabă iar, unde ești? Ar luci pe zi până ce decuci, până ți se închid ochii duși. Na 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 na. Chipul tău frumos să-l privesc întreg cu atât folos să mă aleg. Se apare ca-n vis acele vederi care mi-au surâs până ieri. Oare te înduri tu ca să mă lași genul de păduri drăgălași? Din păduri, umbră din povești, glas al dulcei guri, unde ești? La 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 la. Frunze sunt bătute de vânt, căzute din pom, călcate de un om. Tot ce mai sfânt s-a scurs în pământ, cerul s-a închis, tu m-ai ucis. Doare strig și-apoi tac, durerea-i un fleac pentru-n bărbat. Mă doare, mă doare strig
apoi tac. Durerea e un vleac pentru bărbat. Că vine din interiorul omului și atunci când o faci cu suflet, atunci lumea te crede și încearcă să cânte cumva cu tine. Și asta este cel mai fain. Muzica este totul. Muzica este bucurie, muzica este lacrimi, este zâmbet, este soare, este nori, dar muzica de calitate este cea care nu moare niciodată. Cred că da. De aceea noi am sorbit tot timpul în acești ani să mergem pe această variantă ca să aducem ascultătorului și comercial și calitate. Dar în același timp vreau să zic că noi am cântat doar ceea ce am simțit.
niciodată ceea ce nu ne-a reprezentat, ori nu a trecut prin noi. Pentru că au fost piese pe care ne-am străduit, într-o film chiar ne-am încordat să le cântăm, dar nu am putut. Dragii noștri, bună seara! Bine ați venit! Bine ați venit la concertul Acord Opus! Vă mulțumim suflet că sunteți cu noi în seara asta! Când te visam îndrăgostite de mine erai tu. Nu te iubeam, contrar voinței tale spuneam nu. Și nu știam de ce greșeam, de ce greșeam. Când te visam ca pasărea în largul cerului zburai și așteptai, contrar voinții tale să-ți spui da. Tu unica, tu singura și-o meritai. Lumea crede iubire, eu zic da, eu zic nu. Toate în lume simt cu menire, chiar și eu, chiar și tu. Lumea crede iubire, eu zic da, eu zic nu. Toate în lume simt cu menire, chiar și eu, chiar și tu. Când te visam căldura soarelui o neglijam și așteptam să fie cald, dar înghețam. Îmi pare rău că am greșit, nu te-am iubit. Când te visam prin geana ochiului te căutam și-mi doream să mă trezesc din somn să te iubesc. Nu reușeam că tu fugeai, de ce greșeai? Lumea crede iubire, eu zic da, eu zic nu. Toate lume sunt cu menire, chiar și eu, chiar și tu. Numele și prenumele. Eu. Anul de naștere. Cel mai tânăr an. În care se iubeau părinții mei. Originea. Ar și semăn dealul acela. Din prelungirea codrilor. Știu toate doinele. Hai să vorbim despre țara din care venim. Eu vin din vară. E o patrie fragilă. Pe care orice frunză căzând o poate stinge.
Voi sunteți pomul vieții. Rădăcinile voastre sunt pretutindeni. Copacul din grădina mea nu știu cu ce se hrănește. Poate cu mine, poate cu tine. Poate cu mine, poate cu tine. Frunzele lui sunt atât de colorate. În jurul lui sunt trei mere mai mici. Stă impunător peste toată grădina. Cine-i taie frunzele uscate? Cine? Poate tu? Încearcă să-l asculți. Șuierea vântul? Ce-l face să danseze într-un mod amețitor. Te ia cu somn? Te ia cu dor. Te ia cu vise. Chiar dacă planeta ar devia de la orbita ei. Prin rădăcinile sale ați lua-o în brațe. Și ați întoarce-o acasă. Acasă, acasă. Codru cu tine.
vieții mele e copacul care cântă și pe frunze și pe vânt, care știe tot ce-mi place și ce simt, care știe cântecul ce-mi gândul cânt. În grădina casei mele e copacul care-mi spune să fiu mândru cum e el, care-mi spune să-mi țin fruntea dreaptă tot mereu. Fie ploaie, fie soare, fie nori, tot ca el, copac. Copacul stă de pază și la bine și la greu. Simt în brațe lemnul tare și un sărut mereu. Și copacul se transformă dintr-o dată. Sunt chiar eu copac. Foarte multe în acești 12 ani, dar încă mai avem. Mai avem câțiva pași până a ajunge cu picioarele bine stabilite așa, pentru că încă vântul ne poartă așa pe dreapta, pe stânga. Dacă vorbesc acum despre noi ca și personalități artistice.
Deci, timp de acești 12 ani au fost foarte multe momente de glorie. Cel mai tare mi-a plăcut atunci când am înființat această formație. Deja era o glorie pentru mine, pentru că îmi doream foarte mult să fondăm o trupă din băieți, din trei băieți. Și formația Acord are câteva etape importante. Deci asta a fost fondarea, care a avut loc în 2006. Asta a fost această trecere când a rămas din formula de 3 în 2, în 2010. Și acea piesă care, de fapt, eu o consider cea mai reprezentativă pentru formația Acord, Mă Doare, care a fost lansată exact în acest an. Și a treia etapă este ceea ce suntem la momentul de față. Și mă doare. Mă doare? Acum. Mă doare, mă doare, stric și apoi tac. Durerea e un fleac pentru-un bărbat. Mă doare, mă doare, stric și apoi tac. Durerea e un fleac pentru-un bărbat. Codrii mei, asta a fost piesa care a ajuns dintr-o întâmplare, dintr-o minune, pot să zic, în repertoriul nostru, pentru că l-am cunoscut pe maestru Doga într-un moment, atunci când am rămas ca și duet, noi doi, deci eram și fără producător, a fost invitația dumnealui în spectacol și noi din stat am zis că o să cântăm piesa asta doar în concert și atâta doar. Dar pe urmă am zis că nu, mai trebuie să o imprimăm, trebuie să o filmăm. Și lucrurile s-au aranjat atât de adevărat și atât de sincer în această producție legată de Codrii mei, că astăzi, după câți ani? 2013, da? 2012, deci 2000... sunt 7 ani. Deci după 7 ani de zile, noi realizăm că o piesă atât de... Iată, asta este o piesă nemuritoare. O piesă care va fi cântată și de copiii noștri, și de nepoții noștri, și de alte generații. Pentru că asta este muzica de calitate și probabil că noi am trecut-o prin sufletul nostru. Vreau să spun că noi, formația Acord, ne considerăm printre cei norocoși, pentru că în activitatea noastră artistică ne bucurăm foarte mult de frumoasele colaborări, așa cum este cu Eugen Doga, cu maestru Eugen Doga, cu Ion Surucianu, cu Ștefan Petrache, cu Anastasia Lazariuc, cu Cristina Croitoru. Deci au fost oamenii care cumva au fost la baza succesului nostru și au crezut în noi. Da. Și până la urmă este o experiență foarte importantă de care ne bucurăm foarte mult și în zilele de astăzi. De aceea mulțumim foarte mult.
Oare mai contează dacă vii cu mine?
n-o să-ți pară rău. Perfect cu tine, stai lângă mine. Să fim aproape, e tot ce ne dorim cu voi. Chica, ai ce carita, tengo mi bonita. Chica, ce carita, vengo, vengo. Chica, ai ce carita, tengo mi bonita. Ai ce carita, mi amor. Chica, ai ce carita, tengo mi bonita. Chica, ce carita. What do we-
Care este formula succesului? Totuși, formula succesului, în cazul nostru, este acest opus. Este acest contrast și este această sincronizare. Opusul meu e și opusul tău. Eu în felul meu și tu în felul tău. De multe ori diferiți, dar fericiți. Opusul
Ai uitat. Am uitat textul. Cuvintele, Igor. Și piesa asta romantică? Avem prezentă vreo Ivana pe aici? Tu, Ivana, m-ai făcut mai bogat. Tu, Ivana, m-ai făcut mai bărbat. Doar tu din lume mă cunoșteai. Doar tu din toate mă așteptai. Regret cele multe spuse la un capăt de drum. Regret cele nefăcute de atunci până acum. Ivana, tu să nu mai rămas. Ivana, pentru tine las. Regret cele multe spuse la un capăt de drum. Aceste nopți la Opus. Este simplu, încercăm cu palmele sus. Ținem ritmul. Așa. Yeah, yeah. Your picture perfect day to walk and meet that way. For a reason I forgot what I was loving. You walk you like a star, you lead us all we are. Just made me stop the car and ask you for that. Don't stop, I'm gonna be my lover. I'm gonna be my lover.
tight, but you don't even see the fire burning in my eyes. You look just like a star, and the sea is getting so hard to keep us satisfied. But anyway, I'm gonna make you mine. You're gonna be my lover. Are you gonna let me discover your love, your touch, your kiss? I want so much. Are you gonna, gonna be my lover? Are you gonna let me discover your love, your touch, your kiss? I want so much. Să uit de tine. Am uitat.
O fi oare bine, da, Igor? Foarte bine, foarte bine. Yeah! Am să te iau de mână, te rog, nu mai plânge. Oh, eh. Ai inima rănită de tot ce te frânge. Ești fata cu ochii albaștri ca cerul, de lacrimi curate ce vor adevărul. Am să te țin în brațe, iubirea ne atinge. O fioare, o fioare, ploile de ieri, ale tale, ale tale, lacrimi și puteri. O fioare, o fioare, să fim amândoi, ceva rămâne între noi. O fioare, o fioare, ploile de ieri, ale tale, ale tale, lacrimi și puteri. O fioare, o fioare, să fim amândoi, ceva rămâne între noi. Trecerea anilor, nu m-am gândit foarte mult la acest moment, dar acum de o vreme îmi dau seama că ne leagă foarte mult acest nume pe care îl purtăm, Igor. Pentru că foarte întâmplător și multă lume crede că am făcut asta intenționat, dar și eu sunt Igor și el este Igor. Probabil că așa mamele noastre au simțit atunci când ne-au dat numele că vom merge împreună pe acest drum al muzicii. Suntem ambii sub același semn zodiacal, deci ambii suntem născuți în luna martie și suntem pești. Și într-o perioadă, mai la început, eu nu vedeam calitățile astea de pești la Igor, dar odată cu trecerea timpului, iarăși am înțeles că avem foarte multe în comun, suntem extrem de sensibili, suntem extrem de intuitivi și ba câteodată această intuiție se bate cap în cap. Adică intuiția mea peste a lui și iese scânteia cea mare. Thank you.
Ce a fost, noi aruncăm fraze fără.
ce putere au armele dacă ne mai rănesc cuvintele. Într-o lume ce am fost, noi aruncăm fraze fără rost. Ce putere au armele dacă ne mai rănesc cuvintele. Într-o lume ce am fost, noi aruncăm fraze. Am ajuns și la pagina ta. Te-au venit de vreme. Tu parcă nici nu ai fost și nici n-ai existat. Prima dragostea mea. Eu ochii vreau să-mi dezleg o clipă să dau amintirilor frâu. Când, când și cum s-a întâmplat, ce-am făcut, de-am uitat glasul numele tău. Prima dragostea mea.
gălbenită de vreme. Tu, parcă nici nu ai fost și nici n-ai existat prin prima dragostea mea. Dragoste. Yeah.
nouă zi. Da, vreau să zic și eu că oamenii pe care îi întâlnești în drumul tău, pe calea ta, mai ales pentru un artist, pentru cel care zboară, fuge spre succes, e atât de important. E atât de important această conjunctură, aceste întâlniri, acest moment în care tu, foarte întâmplător, ocazional, dar îți dai seama că se aprinde o stea pentru tine. Deci noi avem parte de oameni absolut minunați și asta mi se pare unul dintre cele mai mari succese a unui artist, de a fi înconjurat de oamenii care trebuie. Pentru că în momentul în care alături de tine nu este cine trebuie, atunci totul se dărâmă ca un castel de nisip. În primul rând, cred că sunt piesele incluse în repertoriu. Adică ce piese va cânta trupa Acord? Răspuns la întrebarea dată, cred că la prima etapă răspundeam doar eu și eu decideam ce piese va cânta trupa și cu care piese vom lansa un nou trend sau un nou curent pe segmentul Acord sau pe publicul Acord sau pe targetul Acord. Ar fi ca în genul din matematică, unul scrim și doi minte, știi? Uh-huh. Asta ar fi și cu Acord. Doi se ved și trei sunt în spate. Cam asta ar fi Acord și Iure Bădicu. Cele mai importante sunt Mă Doare, Satele Moldovei, Când te visam și la celelalte text, mai puțin muzică. Astăzi formația Acord este deja un nume în muzica Republicii Moldova. Și băieții deja sunt personalități pe segmentul dat și asta deja este un rezultat foarte bun. Muzica care a adunat-o până acum trupa Acord merită să fie auzită și ascultată și îndrăgită de toți românii. Atunci când s-a creat Satele Moldovei Mele, Iurie a venit la noi cu o prima variantă de text, de muzică. Și eu zic, Iure, trebuie să vedem, uite, totuși asta e despre altceva, e despre casă, e despre mama, e despre tata, e despre ce de fapt te așteaptă acasă. Și el, având și el niște amprente, pentru că și-a pierdut-o pe mama la o vârstă foarte fragedă, pentru că fiecare dintre noi suntem strânși legați, mai ales în această țară, noi suntem așa iubitori de casă, de neam. Deci piesa asta este despre locul de unde ai pornit. Este despre pragul părintesc, este despre casa ta, despre părinții tăi. Este despre oamenii care întotdeauna, indiferent de circunstanțe, te vor accepta acasă. Cred că este una din piesele cele mai emoționante pe care le avem, pentru că în această piesă se reflectă tot adevărul. Și de fiecare dată când cânt piesa asta, de fiecare dată o simt ca prima dată, ca prima oară, nu știu, așa. Eu cred că piesele, vorbeam anterior, piesele nemuritoare, piesele adevărate, ele niciodată nu pierd și nu lasă din această vlagă a mesajului. Vale, cu mer și gutuie, o pasăre cui își făcea astăzi nuie, ascuns au cireși în floare, un dolce margine n-are. La casa din vale răsar zorii zilei și împletesc cosițe copile, ea strânge bujor în grădină și așteaptă să vină. Satele Moldovei mele, astăzi la grea încercare, putre de legaturi grele, care
este vechea cărare. Satele Moldovei mele astăzi la grea încercare, putredele garduri grele cad peste vechea cărare. Din vale mai plouă una amiază și apa curată de prins până se așează și soarele bate fereastră și bate la inima noastră. La casa din vale o horă se joacă, se adună tot satul și se împacă, se leagă prosoape și lumea din sate se duce. Satele Moldovei mele astăzi la grea încercare, putredele garduri grele cad peste vechea cărare. Și bine m-am găsit! Centru, salut! Balconul, bună seara! Și toată lumea! Hei, perfect! V-am lăsat, mama dragă, în suspans, ușor, pentru că așa ne-am dorit să cântăm în seara asta tot ce am cules în acești 12 ani. Eu mă arunc cu gândul în vara anului 2006, când acest tânăr băiat, Igor Strivițchi, mi-a propus foarte întâmplător, la o vacanță, așa, cu gașca noastră de prieteni, zice, hai să facem o formație. Zic, ce mai vrea și asta, trupe? A fost o glumă, așa. A fost o glumă pentru mine. Dar 12 ani au trecut ca o clipă, atât de intens, atât de frumos, atât de greu, cu multe zboruri și cu căderi, foarte mulți. Deseori ziceau, gata, nu mai cântați. Zic, o să mai vedem, nu știu cum a vrea Domnul. Astăzi suntem în fața voastră și ne bucurăm că biletul vostru de încredere pentru noi și pentru ceea ce am făcut în acești 12 ani este aici, în sala Palatului Național. Vă mulțumim fiecărui personal pentru dragostea, pentru aplauzele voastre. Noi asta simțim. Vă mulțumim că sunteți alături de noi. Vreau să vă mulțumim pentru că sunteți astăzi, în această seară, prezenți alături de noi, la acest concert foarte important, Opus. L-am așteptat foarte, foarte mulți ani, dar cred eu că exact e la timpul potrivit și momentul potrivit, pentru că ne-am dorit foarte mult din suflet să venim în această seară, să vă cântăm cele mai frumoase melodii atunci când ne este greu. Când este și bine și greu. Și bine și greu. Când este frumos și mai puțin și trist. Frumos. Și trist. Atunci mergem. Când suntem fericiți.
Și când nu suntem fericiți, atunci mergem la oamenii cei mai dragi, cei mai apropiați sufletul nostru. Și în această seară vrem să aducem acest buchet de flori mamelor noastre, mamelor prezent aici. Toate aplauzele pentru părinții noștri. Mulțumim! Mama, tata, vă iubesc, mulțumim pentru tot. A fost un moment așa de sinceritate. Nu că am fi noi foarte sensibil, dar probabil că Ani și lansa amprenta deja. Continuăm? Hai să mergem cu una dintre primele noastre melodii, care se numește În ochii mei, în ochii voștri frumoși, în ochii tuturor, în această seară frumoasă. Mulțumim! Să
Hai, Igor, sus, sus! Hai, să vedem! Da, c-aș fi un pom pe deal. Numai tu, numai tu. Tu ai fi veșnicul meu ram. Numai tu, numai tu, numai tu. Două flori alături,
și ești ce bine. Cea mai luminoasă lume stea. Mai cântăm? Hai să mergem? Mai e una la fel de fierbinte. Doar cu palmele voastre sus. Trei, doi, și... Madonna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarebbe sempre mia, oh Maria, ti amo donna mia, Maria, Maria, tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarebbe sempre mia, oh Maria, ti amo donna mia, Maria, amore, sì, tacine. Pentru acest spectacol cu multă, multă dragoste. La Clapii avem de Pașa! Vitalie Clapii! Chitară solo Alex! Topoșoarul nostru Stas! Chitară bas Vlad! Chitară solo Dima! Mulțumim foarte mult! Hey! Echipa Sense Music, Vlad Costandoi, mulțumim pentru
putere, curaj și pentru acest CD opus, baletul nostru! Hai să-i mulțumim coreograful lui Dragoș Hioară! Dragoș, și desigur, regizoare Daniela Burlaca! Scumpa noastră regizoare care ne-a întors pe dos la această seară, Daniela Burlaca, aplauze pentru ea! Te iubim! Hey, hey, hey! Mulțumim Iurea Bădincu, Ghinadie Boleacă, Boleacă, mulțumim ambianța, mulțumim partenerilor, mulțumim vouă! Hai să ne gândim, mulțumim Eugen Cotoroșcu, mulțumim Diana Mărguțchi, Ariata, mulțumim Vasconi și mai sunt, mulțumim, bună seara! Și mai sunt mulți alții pe care, cărora le mulțumim în seara asta, primim florile, haideți! Mersi! Doamnelor și domnilor, Igor Stribinski! Și Igor Sârbu! Bravo!